India este țara care ocupă cea mai mare parte a Asiei de Sud, cu aproximativ o sesime din populația totală a lumii. India este a doua țară cu cea mai mare populație după China. Azi, ea se confruntă cu încă o devastatoare criză ca cea din anul 1918, când și atunci gripa spaniolă a decimat 17 milioane de oameni doar din India, omorând cu o rapiditate de necrezut în cel mult 24 de ore de la infectare. Pandemia din 1918 a început probabil în Kansas și a ucis între 50 și 100 de milioane de oameni din întreaga lume. Spre deosebire de COVID-19, virusul a fost al tulpinii H1N1 cu gene de origine aviară, dar, la fel ca și COVID, a fost transmis prin picături respiratorii. Adulții mai în vârstă au avut cel mai mare risc de a dezvolta simptome severe. Cu toate acestea, spre deosebire de COVID-19, gripa spaniolă a afectat copiii cu vârsta sub 5 ani și adulții cu vârsta cuprinsă între 20 și 40 de ani. De fapt, un tânăr de 25 de ani era mai probabil să moară din cauza gripei spaniole decât un bătrân de 74 de ani. Acest lucru este neobișnuit pentru o gripă. La acea vreme, nu existau vaccinuri pentru prevenirea bolii și nici antibiotice pentru tratarea infecțiilor bacteriene, care uneori s-au dezvoltat alături de ea. Natura virulentă a acestei tulpini H1N1 și lipsa medicamentelor disponibile a făcut din aceasta cea mai severă pandemie din istoria recentă. Azi, India a raportat peste 25 de milioane de cazuri de COVID-19, cu un număr de 278.719 morți. Acum, India înregistrează cea mai puternică creștere a infecțiilor de coronavirus din această lună. Capitalele politice și financiare New Delhi și Mumbai rămânând fără paturi de spital, fără oxigen și medicamente și fără alte posibilități să depășească această criză. Tulpina, care este răspândită în India, în cele mai multe cazuri de COVID, în ultimele săptămâni, este varianta B16-172. Tulpină care este extrem de periculoasă pentru copii și ar putea duce la al treilea val de infecție în India. Infecțiile acestei tulpini se pot răspândi rapid și pe scară largă, având două variante de COVID-19 foarte virulente și care pot păcăli sistemul imunitar, trecând și de bariera anticorpilor produși de vaccinuri. Singapore a detectat până în prezent 10 variante diferite printre cazurile care le-a avut. Studiile de laborator sugerează că Covaxin, un vaccin dezvoltat în India, pare capabil să neutralizeze virusul. Astfel, această variantă de vaccinuri pot ajuta la prevenirea bolilor severe.
Vaccinurile pot reduce, de asemenea, riscul transmiterii ulterioare, deși măsura în care acest lucru este adevărat este încă investigată. Este clar că vaccinarea este cea mai eficientă măsură atunci când se face printr-o serie întreagă de măsuri de precauție, cum ar fi purtarea măștii, distanțarea în condiții de siguranță, testarea precisă, urmărirea completă a contactelor și izolarea în timp util. Știm că, deși vaccinarea nu elimină complet riscurile de infecție, oferă o protecție semnificativă împotriva infecției și ajută la reducerea severității bolii. Este, de asemenea, probabil să reducă și transmisia ulterioară. Varianta virală indiană B1617 a fost calificată ca fiind una dintre cele 7 variante de interes de către OMS. Pe măsură ce virusul se răspândește, probabilitatea apariției de noi variante crește și astea vor circula în comun până când unul va avea un avantaj de putere asupra celorlalte. Majoritatea acestor variante vor fi neutre, nu vor schimba comportamentul virusului, dar, acționând împreună ca un ciorchine, pot agrava boala prin distrugerea sistemului imunitar. Variantele din Marea Britanie, Africa de Sud, Brazilia au fost enumerate ca variante de îngrijorare de către OMS. Una dintre mutații E484Q, care este asemănătoare cu mutația E484K, găsită în variante sud-africane și braziliene, a fost numită o mutație de scăpare. Aceasta se datorează faptului că ea scapă parțial de imunitatea făcută la infecția anterioară sau de vaccinuri. A fost supranumită așa deoarece ajută virusul să treacă de sistemul imunitar al corpului și să-l păcălească. O altă mutație, L452R, a fost asociată cu focare mari în California și se estimează a fi cu 20% mai transmisibilă decât valurile anterioare ale virusului. A treia mutație, P681R, este de asemenea considerată a face virusul mai infecțios. Varianta B1617 a apărut deja în altă parte, în Singapore, State Unite, Australia și Israel. Astfel, îngrijorarea este că aceste mutații se schimbă tot timpul, iar genotipul care provoacă această boală, COVID-19, a suferit deja câteva mii de mutații. Epidemiologii au spus că termenul mutant dublu se referă la o variantă complet nouă, care are caracteristicile a două variante deja identificate. Aceste mutații, în cazul B1617, sunt mutațiile E484K și L452R. Variantele din India, Marea Britanie, Africa de Sud și Brazilia au suferit toate modificările ale proteinelor de vârf, partea virusului care se atașează de celulele umane. Vaccinurile actuale au fost concepute pentru versiunile anterioare ale coronavirusului, dar oamenii de știință cred
că ar trebui să funcționeze în continuare, dar au un potențial mai mic. Un studiu recent sugerează că varianta braziliană poate rezista anticorpilor la persoanele care au avut deja COVID, care ar trebui să aibă o anumită imunitate. Rezultatele timpurii de laborator și datele din viața reală sugerează că vaccinul Pfizer poate proteja împotriva noilor variante, deși este mai puțin eficient. Datele de la echipa de vaccin Oxford AstraZeneca sugerează că protejează la fel de bine împotriva variantei din Anglia și oferă mai puțină protecție împotriva variantei din Africa de Sud, dar ar trebui să protejeze în continuare împotriva bolilor severe. Unele rezultate timpurii sugerează că vaccinul Moderna este eficient împotriva variantei din Africa de Sud, deși răspunsul imun declanșat poate fi mai slab și mai scurt. Aceste lucruri ne pun pe gânduri, dar să fim încrezători. Se pare că unele state lucrează la un vaccin care crește puterea sistemului imunitar, astfel să ne poată proteja cel puțin 15 ani împotriva tuturor microorganismelor infecțioase, virus, bacterii, micoze, cum ar fi fungii, ciuperci patogene, dar și de protozoare parazite. Trebuie să știm că aceste organisme, când acționează concomitent, duc la scăderea violentă a imunității și la deces. Malaria este produsă de protozoare parazite. Spre surprinderea noastră, dar nu a tuturor, a apărut și epidemia de ciupercă albă și neagră. Nu se știe câți morți declarați că au avut COVID, mor și din cauza acestei infecție fungică. Aceasta este cauzată de un grup de mucegaiuri. Simptomele timpurii pot include inflamarea feței pe o parte, congestie nazală, leziuni negre pe nas sau în interiorul gurii. De asemenea, se pot răspândi la ochi, la plămâni și creier și poate duce la comă sau chiar la moarte. Aceasta poate duce la pierderea vederii și chiar ar putea ucide până la 80% din persoanele care o primesc. Când plămânii noștri sunt deteriorați și sistemul nostru imunitar este suprimat, cum este în cazul pacienților tratați pentru COVID-19 sever, acești spori pot crește în căile respiratorii sau în sinusurile noastre și pot invada țesuturile corpului nostru. Cauzele apariției epidemiilor sunt multiple, dar toate acestea se datorează doar greșelilor pe care specia umană le face. Vom vedea asta într-un reportaj viitor.